Vă salut, dragi gospodari! Eu sunt Răzvan Nicodim, pasionat și colecționar de viță de vie și vreau să vă prezint într-un clip scurt evoluția butașilor plantați de mine în urmă cu 3 luni pe această parcelă și să vă ofer câteva sfaturi despre cum să îi îngrijiți în primul an, astfel încât să aveți rezultate foarte bune și să aveți rod în anul următor. Această bucată de teren, care în trecut a fost ocupată cu o livadă de sâmburoase, cais, piersic, nectarin, la care am renunțat după 7 ani din cauza înghețurilor târzii care mi-au compromis recolta aproape de fiecare dată. Într-un final am hotărât să renunț și să plantez viță de vie. Am prezentat în urmă cu 3 luni, pe data de 6 iunie, într-un clip și plantarea acestor butași. O să adaug în descrierea acestui video și linkul cu acel clip, dacă doriți să-l vedeți sau să-l revedeți. Așa, deci am plantat primele 4 rânduri, sunt portaltoi. Pe ăștia nu prea am băgat în seamă că ei se descurcă destul de bine și singuri, că nu le-am oferit o îngrijire foarte minuțioasă. Și în continuare am plantat 5 rânduri de struguri de masă, butași făcuți de mine anul acesta, în februarie, și plantați pe data de 6 iunie. Hai să vă arăt așa câteva exemple ca să vedeți cam cum s-au dezvoltat. Deja au fost copiliți de 2 ori, acum e a 3-a oară, o să vă arăt pe celelalte rânduri. Pe ăsta l-am lăsat special nelucrat, ca să vedeți cum arată și înainte de copilit. Vedeți că, deși eu i-am lăsat un singur lăstar, da? Au mai crescut și alții, pe care o să-i retezăm acum, o să-i eliminăm. Creșterile sunt destul de bune, zic eu. Asta pentru că rădăcina a avut condiții bune și s-a dezvoltat repede. Da? A fost și secetă destul de pronunțată la mine în zona de sud. A trebuit să-i ud de foarte multe ori ca să le păstrez, să le mențin creșterea. Așa arată. S-au dezvoltat foarte bine. Și acum hai să vă arăt și rândurile pe care deja le-am copilit, a 3-a oară, le-am legat până sus cât mi-a permis tutorele. Vedeți ce creșteri bune au avut, s-au dezvoltat bine. Acești butași îmi vor da rod în anul 2, pentru că coarda, vedeți că a depășit în grosime 8 mm, 10 mm, grosimea unui creion. Uitați-vă și aici. Da? Deci avem o coardă bine dezvoltată. Și așa sunt majoritatea. Sunt și unii care au evoluat mai slab. Asta, desigur, este influențată și de vigoarea butașului. Și butașii nu pot fi toți la fel, pentru că în momentul altoirii nu avem la dispoziție doar portaltoi gros, mai sunt și subțiri și aceia evoluează un pic mai greu. Dar majoritatea sunt, așa cum v-am arătat, la o grosime foarte bună, astfel încât anul următor să vedem rod. V-am arătat eu și în alte clipuri butași de an 2 cu rod bogat. Și o să vă arăt și în această parcelă anul viitor o să avem struguri. Anul 2, deci acum este anul 1, sunt plantați în urmă cu 3 luni, aproape 3 luni. Ia uitați și aici. Aici deja am o grosime foarte bună, am aproape 2 cm. Și
așa sunt aproape toți. Dezvoltare foarte bună, în numai 3 luni. Ok, și acum, hai să revin cu ce trebuie sau ce am făcut eu ca butașii să fie așa. Sunt câteva lucruri extrem de importante pe care, dacă le faceți, veți avea cu siguranță același rezultat pe care l-am și eu. Cel mai important lucru sau unul din cele mai importante lucruri este groapa pe care o faceți la plantarea butașului. Nu vă caliciți, nu faceți groapă cu, eu știu cum făceau bunicii pe vremuri, înfigeau un fier beton, îl răsuceau un pic și băgau acolo butașul de viță de vie. Eu am făcut gropi cu motoburghiu, cu burghiu de 300 de mm și adâncime cât a intrat burghiu, 70-80 de centimetri. Poate că o să gândiți că e de prisos acest efort și așa, dar mecanismul este următorul. Faceți groapa mare și prin lucrul ăsta afânați pământul, pentru că el este tasat, la adâncimea aia este tasat. În momentul când ați săpat groapă, chiar dacă o astupați înapoi, îi asigurați rădăcinii condiții bune de dezvoltare. Și dacă rădăcina nu se dezvoltă, credeți-mă că nu se dezvoltă nici planta mai departe. Condiția esențială pentru dezvoltarea plantei este să dezvolte sistemul radicular. Asta a fost primul capitol, primul punct. După care, trebuie neapărat să selectați, să alegeți un singur lăstar. Dacă lăsați tufă să fie 5, 6, 8 lăstari, bineînțeles că rădăcina va trebui să-i hrănească pe toți și niciunul dintre ei nu va ajunge la aceste dimensiuni. Deci, dirijarea resurselor înseamnă să alegem un singur lăstar și el să primească toată seva pe care o furnizează rădăcina și atunci veți avea o dezvoltare foarte bună. În al treilea rând, lăstarul pe care l-ați ales trebuie să stea la vertical. Dacă îl lăsați culcat pe jos, nu o să crească, o să rămână, o să stagneze și o să-i dea din fiecare nod, o să-i dea copil care vor vrea să se ridice la vertical. Deci, foarte important, palisarea pe un băț, pe un tutore, palisarea lăstarului, astfel încât să stea tot timpul la vertical. Vedeți că la mine tutorii ăștia s-au terminat de mult, adică lăstarul a ajuns aproape la dublu decât tutorile, dar asta nu e o problemă pentru că el deja, eu aici am nevoie de el, da? Primii 70-80 de centimetri, da? El mi s-a îngroșat în zona asta, mai departe nu mă mai interesează. La primăvară îl tai de aici și am rezolvat problema. Al patrulea lucru, la fel foarte important, ține tot de dirijarea resurselor, este copilitul. Pentru că veți vedea că lăstarul pe care l-ați ales va emite în permanență copili. Peste tot va emite copili. Lăsând toți acești copili, e ca și cum ați fi lăsat din start 7-8 lăstari. Trebuie să eliminați și păstrați doar firul principal, lăstarul principal lăsat și toți copilii rupți. Eu acum nu pot cu o mână să țin telefonul și cu o mână să și rup și nici nu vă recomand să-i rupeți, eu îi tai cu foarfeca, deci nu îi rupeți de la punctul de inserție pentru că veți genera o rană care se va vindeca greu și pe unde pot pătrunde boli. Așa, deci unde eram? Punctul 4. Permanent copilit. La mine acesta a fost al treilea copilit. Da? Deci i-am copilit de 2 ori, asta e a treia oară și ultima, că așa îi las, nu mai intervin. Da? Acum, pe locul 5 ar fi, bine, toate sunt importante, dar hai să le luăm așa, într-o ordine numerică. Pe locul 5, udat. Deci, cu cât le dați mai multă atenție și udați, cu atât se vor dezvolta mai repede, logic. În cazul în care aveți sol greu, cum este la mine, udatul nu este doar despre aprovizionarea plantei cu apă, ci mai mult despre menținerea solului la rădăcină, menținerea lui permeabil, astfel încât rădăcina să se poată dezvolta. Cei care aveți soluri lutoase sau nisipoase, acolo nu e problema că rădăcina se duce, că nu întâmpină dificultăți din partea solului.
Dar aici la mine i-am udat chiar și în fiecare zi, cât au fost temperaturile alea extreme, i-am udat și în fiecare zi cu apă multă la rădăcină ca să mențin acel sol în jurul rădăcinii, să-l mențin permeabil ca rădăcina să poată dezvolta. Unde am ajuns? La punctul 6. O lucrare la fel de importantă este mobilizarea solului. Deci, vedeți, plantația se ține până în anul 4, anul 5, se ține ogor negru. Dacă lăsați îmburuienat, mai ales pe solurile grele, pământul va crăpa. Și dacă ajunge crăpătura în zona rădăcinii, butașul ăla îi puneți cruce, că nu-l mai salvați. Deci mobilizarea solului, păstrarea lui la stadiu de ogor negru, distruge capilaritatea și menține umiditatea în sol. Plus că solul nu crapă. Da? Deci nu mai crapă, că nu are cum. Chiar dacă face crăpături, fiind permanent mărunțit și așa, nu ajunge crăpătura la suprafață. Cam astea ar fi. Deci modul de îngrijire, dacă parcurgeți și respectați punctele astea ce v-am enumerat eu, nu aveți cum să nu ajungeți la rezultatul ăsta. Nu aveți cum. Nu aveți cum. Sigur, asta implică multă muncă, multă atenție, dar și rezultatul este pe măsură. Mulți dintre dumneavoastră mi-ați scris să mă duc la plimbare, că asta nu-i viță plantată cu 3 luni, că nu știu ce, că nu știu cum. Chiar este. Aveți și în descriere link-ul cu videoclipul din data de 6 iunie anul ăsta. Apropo, acum suntem în 25 august, deci nu sunt nici 3 luni de când i-am plantat. Aveți link-ul acolo, vedeți că bucata asta de teren era goală, da, nu vă minte nimeni, nu vă păcălește nimeni. Verificați-mă. Vedeți clipul de la plantare și verificați-mă. Și acum, deci peste nici 3 luni, asta e evoluția. Da? Tutorii au, cred că undeva la 1,20 m înălțime și plantele au trecut cu încă 1 metru peste tutori. Unele și mai mult. Și gândiți-vă că și luna septembrie este lună de vegetație, ei nu intră în repaus vegetativ așa repede pentru că sunt toamnele lungi și încă se mai dezvoltă, încă mai cresc. Așa că în primăvara anului viitor, în vara anului viitor, o să vă arăt clip cu struguri de pe această parcelă. Rețineți parcela, uite, vă arăt vecinătățile ca să nu ziceți că vă arăt altceva. Deci v-am arătat și în alte clipuri trecute viță de vie anul 2 cu rod și o să vă arăt și la anul de pe această parcelă. Acum o să scot tractorul și o să intru cu freza, să fac frumos pe aici, că am copilit și nu-mi place cum arată pe jos, plus că au început să iasă și buruieni. Intru cu tractorul, frezăm frumos și mai facem o poză la sfârșit. Am terminat de copilit și ultimul rând pe care îl lăsasem ca să vă arăt. Am făcut un pic de ordine, am băgat tractorul, am rezolvat cu buruienile. Totul e la locul lui, în ordine, cum îmi place mie. Și tocmai ce am citit un mesaj de la un domn care îmi scrie că o să văd struguri peste 3 ani. Uite așa că ca să-i facem în ciudă, am văzut struguri peste 3 luni. Cam asta a fost, dragilor. Vă doresc tuturor roade bogate, multă sănătate și mult succes!